Locul 1, lacul Cuejdă, cel mai mare lac de baraj natural din România. Este ascuns între dealurile județului Neamț și oferă un peisaj liniștit cu păduri dese și trunchiuri de copaci ieșind din apă. Accesul mai dificil îl face să rămână puțin cunoscut. Locul 2, cheile Nerei Beușnița, una dintre cele mai sălbatice zone naturale din țară, cu trasee spectaculoase, cascade și lacul Ochiul Beiului. Deși este superbă, primește mult mai puțini turiști decât alte parcuri naționale. Locul 3, Mănăstirea Corbii de Piatră. O mănăstire săpată direct în stâncă, cu o istorie de peste 500 de ani. Este un loc liniștit și impresionant, dar rar inclus în circuitele turistice. Locul 4, Geoparcul Platoul Mehedinți. O zonă plină de fenomene karstice, poduri naturale și peșteri, inclusiv zona Ponoarele. Este ideală pentru iubitorii de natură și aventură. Locul 5, Pădurea, Letea, cea mai veche rezervație naturală din România, renumită pentru stejarii seculari, dunele de nisip și cai sălbatici. Deși se află în delta, este vizitată de mult mai puțini turiști decât alte obiective din zonă. Aceste locuri demonstrează că România ascunde încă destinații spectaculoase, unde te poți bucura de natură, istorie și liniște, departe de aglomerația marilor atracții turistice. Tu ai vizitat aceste locuri?